În 2008, pe site-urile de styling vestimentar din lume apare un nou nume, Diana Bobar. Bănățeanca este printre primii oameni din România care a creat un blog de stil. Libertatea de mișcare și fluxul de informație din mediul virtual face din tânărul designer nu doar un artist, ci un om de afaceri. Astăzi, creațiile Dianei Bobar sunt portate din Australia până în Olanda. Prima comandă ce am avut-o de la un magazin online din America a fost un eșec. A fost cazul clasic în care ai încredere într-un om, care îl vezi online, îl vezi activ în comunitatea respectivă, deci într-un fel îți dă o anumită încredere că vrea să te susțină, să te promoveze și că este un om serios. Am avut încredere într-o fată din America care avea magazinul respectiv. I-am trimis, cred că în jur de 25 de rochii pe care le-am făcut, habar n-am, într-o săptămână, deci am lucrat non-stop la ele și n-am mai primit niciun semn, n-am mai auzit, n-am mai reușit să dau de ea, nu răspundea la număr de telefon, pur și simplu și încetase activitatea atât pe blog cât și pe net, peste tot, deci era... La momentul la care a primit prima comandă internațională, Diana Bobar se hotărâse deja să devină designer vestimentar. Însă, până în 2008, pictura era pe primul plan. A început la 5 ani. De 3 ori pe săptămână, lua ore de desen în particular. Când a venit momentul liceului, părinții au hotărât, ca fiica lor mai mare, să urmeze un liceu cu profil real. Matematică, informatică. Am avut un moment când i-am spus mamei că aș vrea să fac modă, dar a fost foarte scurt pentru că ea avea idei preconcepute despre calculatoare. Era tendința respectivă cu calculatoare, informatică, programare. Mi-a considerat că este un job foarte sigur și mă împingea, dar am fost puțin... am fost foarte rebelă, de fapt, doar puțin, și am compromis cu ea, am făcut compromisul să studiez pictura, pentru că era secția cea mai de bază din domeniul artelor și mi-a plăcut, îmi plăcea să pictez. De mică am început să pictez, deci cu hainele a fost o tentativă eșuată, dar la care am ajuns într-un fel de, habar n-am, noroc sau circumstanțe fericite care m-au adus în direcția asta până la urmă. În anul întâi de facultate, Diana ajunge în Statele Unite ale Americii. Acolo lucrează 14 ore pe zi la un restaurant și la un hotel. Cu banii strânși cumpără haine, așa că la întoarcerea în țară avea un bagaj de 180 de kilograme. Abia în anul 2 de studii, tânăra se hotărăște să fie parte a mediului virtual. Am început cu un blog. Deci mi-am făcut un blog, nu prea se știa de bloguri atunci, nici eu nu știam ce e un blog. Am avut un prieten care mi-a explicat, păi uite, este un jurnal, este super simplu, scrii acolo ce vrei, pui ce poze vrei, ce te inspiră, ce-ți place, ce-ți atrage atenția. Inițial am început să pun tot felul de lucrări de artă care îmi plăceau. Artiști contemporani, mai ciudați, cu lucrări diferite, mai... să zicem, nu cele clasice, deci mai greu de înțeles poate dacă nu știi teoria și povestea și textele din spate. Și nu aveam foarte mulți vizitatori și am fost puțin dezamăgită, nu înțelegeam de ce nu funcționează sau de ce n-am nicio dorință să continui să scriu. După care habar n-am cum am descoperit, am ajuns la modă, mă uitam la colecții, am descoperit alte bloguri străine de pantofi, de haine, de tendințe. Și era interesant să văd ce se întâmplă în lumea modei. Deci pe mine m-a captivat din punct de vedere al formelor, culorilor. Și așa am ajuns să am un blog de modă. Deci puneam zilnic ținute în care mă îmbrăcam, chiar mergeam pe la magazinele second hand și luam tot felul de haine vechi, ieftine, cu un leu. Chiar eram fascinată de faptul că poți dea atât de puțin și poți să te îmbraci oricum vrei. Deci cream povești cu un cost foarte mic și luam niște haine pe care poate nu le purtam pe stradă în timpul zilei, dar cream anumite povești pe care le fotografiam apoi. Rugam o prietenă să-mi fie model și mergeam cu ea peste tot, prin pădure, pe la ruine, clădiri părăsite și o îmbrăcam, o stilizam, ea se machia, eram așa o mică echipă
și pur și simplu ne simțeam bine și făceam lucruri creative fără să ne gândim practic sau pentru cine. Nu ne-am pus niciodată întrebarea respectivă, după care le-am pus pe blog toate pozele respective și am primit foarte, foarte mult feedback pozitiv. La început, Diana Bobar descosea cămășile tatălui sau rochile mamei pentru a avea suficient material. Ținutele rezultate ajungeau pe internet. Comentariile și aprecierile venite din partea unor necunoscuți au motivat-o pe tânără, așa că a făcut următorul pas. Am împrumutat o mașină veche de cusut și locuința în care trăiam atunci era în chirie și avea decât măsuțe joase, probabil le știi. Și n-aveam cum să cost, nu puteam să pun mașina de cusut și să stau, n-aveam cum să stau. Și atunci singura înălțime care era ok pentru mașina de cusut era caloriferul. Am avut noroc să n-am vecini sub și lângă mine să fie o tanti care m-a văzut la televizor și care cred că se simțea cumva ca o bunică sau cel puțin mă trata și îmi dădea libertatea ca și cum ar fi bunica mea, pentru că tot timpul venea și mă felicita și îmi arătam ce pictam și tablourile și chiar și acum urmărește evoluția și cred că nu știu sigur cât a dormit în perioada respectivă, că se auzea, adică făcea zgomot foarte mare, dar din fericire nu m-au dat afară vecinii. Deci din nou pot să zic că am avut noroc din punctul ăsta de vedere. După care, cu fiecare nouă comandă și cu banii pe care îi câștigam din hainele pe care le făceam, am luat treptat o masă destul de înaltă pentru mașina de cusut. Am luat mașină de cusut nouă pentru că cea la care lucram inițial era împrumutată și trebuia să o dau înapoi. Apoi am luat mașină de surfilat. Mi-am dat seama că nu funcționează să croiesc cu aceeași foarfe, că am nevoie de alte foarfeci. Aveam nevoie de... Aveam 1 centimetru care îl primisem cu mașina respectivă. Trebuia să-mi iau 1 centimetru. Ațe. Pentru fiecare tip de material sau culoare de material, ațe diferite. După care a venit mașina de surfilat care îți face marginile respective pe interior ca să poți să finisezi rochile cum trebuie. Înainte mă chinuiam foarte mult cu cusătură zigzag și tot felul de cusături decorative ca să poți să le finisezi să arate cât mai bine și pe interior. Pentru că pe mine mă interesează cum arată o haină și pe interior. Pe 1 ianuarie 2008 s-a hotărât că vrea să creeze o primă colecție. După ce a stabilit gama cromatică, s-a pus pe treabă. În garsoniera ei, atelierul era în balcon. Trăia și lucra în același spațiu. Nu existau limite, pentru că Diana dorea să-și vadă schițele transformate în haine. Am făcut-o singură, eu cu mine, în fața oglinzii. Multe modele au fost foarte improvizate. Aveam o bază, un tipar de bază, deci o rochie de bază, fără bretele, cu pense pe mijloc, pe față, mijlocul de față, laterale și pense în spate. Deci era o rochie simplă, dreaptă, tub, cum poți să te imaginezi, care urma linia corpului. Și pe forma respectivă am încercat să găsesc cât mai multe adăugări, cât mai multe, fie volane, fie mătase adunată într-un anumit fel, sau încercam să fac forme cu materialele pe care le aveam. Am ales culorile, îmi plăcea foarte mult rozul siclam în perioada aia, l-am echilibrat cu alb, deci am hotărât să fie colecția, la început să fie câteva rochi albe, după care să apară accentul de roz, am găsit și un imprimeu, ok, care era alb cu roz și după care spre finalul colecției am găsit niște nuanțe de siclam mai închis, mov, lila, deci gama cromatică asta a fost. N-a fost nimeni lângă mine să pot să zic că am avut discuții despre asta. Prima colecție am pozat-o eu, pe mine, mi-am pus un cearșaf alb în spate, că știam că e nevoie să fie alb, deci din ce am văzut și din ce mi-am dat seama cum ar trebui să fie, am pus un cearșaf alb în spatele meu, tot cu aparatul pe stander și mi-am făcut poze la haine pe mine. Eu eram și modelul, și fotograful, și designerul, și make-up artistul, și tacere. Cred că poți să faci un pic mai așa mai sus. Sau probabil unde se termină pensa. Aici așa, da. Știi? Da. Ia vezi dacă îți vine natural să... Aici. Da. E ok dacă ți-a acolo. Am fost nevoită să învăț cât mai mult singură. Am căutat pe net multe detalii tehnice din punct de vedere al croitoriei, spun acum. Pentru că nu știam să fac nimic. Deci nu știam, de la zero am început cu totul. Căutam tipare,
să înțeleg ce sunt toate semnele mici de pe tipar. Erau tot felul de liniuțe, puncte, steluțe, toate însemnau ceva și inițial când am văzut unul eram wow, asta ce mai e? Dar încet am citit pentru că sunt multe explicații pe fiecare tipar sau pe site-uri, sunt tutoriale video pe care poți să le urmărești și să încerci să înțelegi din punct de vedere tehnic. Și apoi chiar am pus în practică tiparele respective, deci am tăiat materiale după ele și le-am probat pe mine. Eram, cum ar veni, cel mai bun model al meu ca să învăț. Stăteam în oglindă foarte mult timp, petreceam eu cu mine în oglindă și cu ce-mi ieșea din tiparele respective și îmi dădeam seama singură. Uite, aici mai e nevoie de o pensă sau ăsta e cam larg, nu e ok tiparul. Și astfel am început să le și modific puțin și să le adaptez. Deci am învățat încercând și muncind și am fost foarte ambițioasă. Cred că de asta toată lumea mă întreabă care este secretul. Și de fapt nu este niciun secret, munca este secretul. Diana Bobar s-a născut la Reșița. În Timișoara locuia cu chirie într-o garsonieră. Acasă părinții își făceau griji pentru ea. Nu știau multe despre fashion și nici despre internet. Știau doar că fiica lor nu doarme suficient. Când am început cu blogul și să fac haine și să le vând prin intermediul blogului și pe internet și am început să am tot fel de cliente, nu cred că mi-a luat în serios activitatea și părinții au fost destul de reticenți la început, nu prea știau ce fac eu. Știa doar, singurul lucru de care era convinsă e că banii de buzunar pe care mi-i dădea pentru mâncare nu mergeau în direcția aia și eu îmi luam materiale. Deci asta știa sigur că eu îi cheltuiesc pe materiale și era puțin supărată din cauza asta. Dar eu așteptam cu nerăbdare pentru că descoperisem un depozit și alergam repede să văd ce materiale au mai adus. Atunci descopeream, de fapt, universul materialelor și libertatea pe care ți-o dau în momentul când ai un material de o cantitate mai mare și chiar să poți să faci ce vrei cu el. Până atunci modificam mai mult hainele care deja le aveam și în momentul ăla am început să cumpăr materiale și să gândesc totul de la zero. După ce prima colecție a fost urcată pe internet, comenzile din străinătate au început să curgă. Prima dată, când și-a trimis creațiile în Statele Unite ale Americii, Diana nu a văzut niciun bănuț. Apoi, lucrurile s-au schimbat. Am primit diferite comenzi de la persoane fizice, deci nu de la magazine. Am primit și erau serioși și îmi plăteau înainte, ceea ce nu știam că se face. Comenzile de la persoanele fizice pe care le primeam din Cuveit, din Olanda, din America primeam foarte multe, chiar și din Marea Britanie am primit, deci deja se adunaseră, toți plăteau înainte, fără să vadă produsul, fără să știe, deci cumva ei aveau încredere în mine și asta m-a motivat să trec peste, chiar dacă prima experiență a fost negativă. După care am avut o colaborare cu un magazin online din Olanda, unde am vândut mai mult fuste tutu făcute din tül. Probabil au găsit ei o nișă de clientelă sau ceva și le-au plăcut super mult și au comandat. Țin minte că am făcut, habar n-am, o lună de zile numai fuste pe toate culorile și pe toate felurile tül, pentru că tülul poate să fie mai moale, mai țapăn și foarte țapăn. Și pe diferite combinații, fie cu volane, fie fără, fie mai umflat, mai puțin umflat. Deci țin minte că după comanda respectivă n-am mai vrut să văd fustele respective și ghinionul meu a fost că a fost un val cu tendința asta și în România. Deci foarte multe fete și de aici primeau comenzi cu fuste tutu. După care am primit o comandă destul de mare din Cuveit, la un magazin real, făcut de două doamne care locuiau acolo, însă care au fost la școală în străinătate în Marea Britanie și cu care m-am înțeles foarte bine, care au făcut un eveniment de lansare a colecției Diana Bobar în Cuveit. Mi-au trimis apoi materiale video și
tocmai prin interesul pe care îl arătau. Deci ele îmi cereau fotografii, îmi cereau tot felul de informații despre mine. Mi-am dat seama că e pe bune și că e ok și că pot să am încredere și că pot să fac un efort să produc hainele respective. Cu toate că veniturile Dianei au crescut considerabil după ce a stabilit contactele din străinătate, percepția tinerei asupra banilor nu e una comună. Știe că are nevoie de ei, dar nu o preocupă. Pentru mine sunt importanți banii în sine. Nu mă interesează să am mașină, nu știu care, vilă, nu știu care, nu mă interesează lucrurile. Și e chiar ironic, pentru că fac haine și produc. Dar e puțin diferit pentru că încerc să vând în același timp senzații. Și când vii la atelier, ai timpul meu, cum ar veni, deci îți stau la dispoziție și discut cu tine și te sfătuiesc. Deci nu, ok, hai, am probat rochea, bine, pa. Nu, avem o discuție, ne cunoaștem, e cumva ajung să te cunosc tocmai ca să pot să-mi dau seama exact ceea ce îți place să porți, ce fel de om ești, tocmai ca să pot să-ți propun chestii pe gustul tău. Lucruri cât mai diverse și poate care să fie pe stilul tău, dar să și încercăm să aducem ceva nou stilului tău. E ok să știi limitele când lucrezi cu o clientă nouă, mai ales că nu o cunoști atât de bine și nu știi cât de deschisă e. Și atunci, prin discuții, prin explicații, poți să observi cât de departe poți să mergi în ceea ce privește anumite detalii care sunt mai extreme. Cred că frica cea mai mare a fost din punct de vedere financiar, pentru că n-am început cu o investiție. Deci n-am avut niciun fel de sumă de bani pe care să spun că o investesc în materiale, în utilaje, în forță de muncă, ca să pot să-mi încep o afacere. Deci habar n-aveam despre ce e vorba. Cumva a fost o frică de necunoscut. Încercam să nu mă concentrez pe asta și la un moment dat chiar am avut unele probleme cu diferite magazine care nu plăteau la timp și eu trebuia să fac produse noi, deci aveam nevoie, banii nu erau blocați. Asta a fost cea mai mare frică și groaza mea, faptul că nu reușeam să mă dezvolt tocmai datorită unor probleme care nu țineau de mine. Nu puteam să controlez, că puteam să controlez colaborarea cu diferitele magazine la care trimiteam haine până la un anumit nivel. Din păcate, în România nu se lucrează cum se lucrează în străinătate. Aici, în România, dacă îți trimiți hainele la un magazin, magazinul respectiv nu-ți plătește marfa respectivă, deci tu o împrumuți cum ar veni și în momentul în care se vinde ceva, dacă se vinde ceva luna respectivă, îți vezi banii. Diana Bobar a absolvit Facultatea de Arte din Timișoara, secția Pictură. Nu se simte niciun moment complexată de colegii ei care au terminat designul vestimentar. Cât am studiat pictura, am avut contact și cu persoane care studiau moda și am văzut ce se cam face. Am fost și la prezentări de la licențele studenților de la modă. E puțin diferit ce se întâmplă acolo, pentru că nu prea are legătură cu partea practică pe care eu am învățat-o singură. Cred că sunt puțin sistemul actual, e puțin învechit, din păcate. Nu știu dacă ține profesori sau dacă, în general, învățământul din România e puțin în urmă, dar la modă, cel puțin aici la modă în Timișoara, din păcate studenții nu sunt învățați să croiască. Nu, poate există un curs, dar nu se pune accent. Accentul se pune pe schițe, pe foarte multe schițe, deci tot pe partea de desen, mai puțin pe partea de croitorie. Ce ar trebui să aibă croitorese acolo cu ei, să le arate, să le explice. Chiar o croitoreasă de la colț probabil știe mai multe lucruri decât știe un student care termină modă, ceea ce este foarte trist pentru că se trezește și se lovește de munca cu
clienții cu diferite tipuri de corp, cu diferite croiuri, unele care nu se potrivesc pe anumite corpuri. Habar n-am, eu am învățat toate lucrurile astea lovindu-mă de ele și am încercat să învăț cât mai multe și să mă adaptez cât mai ușor. Probabil dacă aș fi făcut modă, nu știu, nu cred că aș fi învățat mult mai multe decât cum s-a întâmplat în cazul meu, pentru că la pictură am învățat multe lucruri despre culori, despre game cromatice, despre contraste, despre intensități cromatice, despre cum să construiești o imagine vizuală. Aceleași reguli se folosesc și la designul de site-uri, de exemplu. Exact aceleași reguli ale culorilor se folosesc și în domeniul care îi spune că e pe web, nu prea are legătură cu pictura clasică, cu pensulă. Pentru colecțiile ei, Diana Bobar colaborează cu Florina Erimescu, accesorii, și Coca Zaboloțeanu, pantofi. De câteva luni, tânăra o instruiește pe sora ei mai mică, Florina, ca să-i fie de ajutor. Este omul cu care designerul se sfătuiește de multe ori. Ia-ți faci mâna cu un volan mare pe un număr așa. Ce zici? Să fie lungă, dar poate asimetrică. Dacă punem un volan aici, așa pe mânică. Aș vrea să fie dintr-o singură culoare. Sau diferite nuanțe. La 23 de ani, Diana Bobar are o părere proprie asupra societății românești din punct de vedere vestimentar. În țara asta oamenii se îmbracă mai diferit sau mai deosebit doar când au un eveniment la care să meargă și nu prea sunt așa multe evenimente. Nu mai există ideea că în seara asta mergi la teatru și vrei o rochie deosebită din mătase sau din catifea cu spatele gol sau... nu, s-a pierdut dorința de a te îmbrăca într-un anumit fel ca să mergi într-un loc cum ar fi teatru sau un vernisaj. Foarte, foarte puțină lume merge la expoziții de pictură sau la teatru sau la muzee. Dar probabil ai observat că toată lumea merge la mall. Și ca să mergi la mall, ce trebuie să iei? Să iei blugi, să iei un tricou, nu îți bați capul. De când a început cu moda, Diana Bobar călătorește mult. La început nu rata niciun târg de specialitate. Acum are o clientelă bine stabilită. De 2 ori pe lună merge la București ca să se întâlnească cu clientele ei. Nici chiar oboseala acumulată nu o determină să plece din Timișoara. Și toată lumea mă întreabă de ce nu mă mut, de ce stau, de ce sunt încă aici, de ce... Mie îmi place foarte mult în Timișoara, îmi place liniștea de aici, îmi place, adică sunt fericită și n-aș vrea să dau calitatea asta a vieții pe care o am aici, în liniștea asta, cu oamenii pe care i-am în jur, pentru nimic, n-aș da-o pentru nimic. În București e nebunie, sunt foarte mulți oameni. Cred că viața ține lucrurile simple, nu? De cum te trezești dimineața, de unde lucrezi, unde îți petreci timpul, cu cine ți-l petreci. Despre asta e vorba și decât să fiu într-un loc în care să zicem că în 5 ani o să clachez pentru că o să fiu atât de stresată și obosită și nefericită, cu toate că, să zicem, o să mă vezi la habar n-am orice altă emisiune sau unde îți trească să fac anumite compromisuri. Deci nu cred că în aia constă succesul. Cred că succesul ține de... e mai personal de atât și ține împlinirea pe care o ajungi să ai tu față de tine. Prefer să știu că mi-am propus să fac ceva și să ajung în punctul ăla decât că am ajuns acolo și am ajutat persoana așa și am apărat acolo și acolo și acolo. Și cred că pentru mine cel puțin succesul se măsoară diferit. Diana Bobar iubește materialele naturale și face rar compromisuri. În acest moment al existenței sale, tânăra recunoaște că este inspirată de culoare. Nu știu ce se întâmplă peste 5 ani. Sper să avem un magazin. Mi-ar plăcea. Aș lăsa o pe sora mea să se ocupe de el. O duc în direcția aia să trească să am bătăi de cap cu cliente diferite care vin și strâmbă din nas. Măcar oamenii care mă sună știu deja cât de cât ce fac și mă cunosc într-un fel sau altul.